One thing is needed. Dar un singur lucru trebuiește. Mary has chosen what is better. Maria și-a ales partea cea bună. And it will not be taken away from her. Și nu îi se va lua niciodată. A lot of things in this life can be taken away from you. Multe lucruri în viața asta pot să-ți fie luate. But sitting alone at the feet of Jesus will never be taken. A sta tu singur la picioarele lui Iisus nu poate să-ți fure nimeni. Never be taken away from you. Niciodată nu-ți poate fi luat. Jesus told her, said, there's one thing that's needed. Iisus i-a zis, un singur lucru lipsește. And if I were to go through this crowd here tonight, și dacă aș merge prin mulțimea asta în seara asta, and I'm not going to do this, și nu o să fac lucrul ăsta, and I were to ask you individually, și aș vrea să vă întreb în mod individual, are you spending time alone with God on a daily basis? Petreci timp tu singur cu Dumnezeu într-un mod regulat. I live in this world, so I know what most of your answers would be. Trăiesc eu în lumea de azi și știu care ar fi răspunsul vostru. Well, I pray with a group in the morning. Mă rog cu grupul dimineața. I pray at church. Mă rog la biserică. I pray driving down the road. Mă rog când conduc mașina. But Jesus told Martha, one thing is needed. Dar Iisus i-a zis lui Marta, un lucru trebuiește. Mary has chosen what is better. Maria a ales partea cea bună. She was sitting at the feet of Jesus. Ea stătea la picioarele lui Iisus. You know what you're doing when you're sitting? Știți ce faci când stai? You're not working. Nu muncești. There's no distractions. Nu e nicio distragere. You're just sitting. Doar stai. And that's what Mary had chosen. Și asta a ales Maria. Here's what she was saying. Asta spunea ea. Jesus, what you have to say to me Asta spunea Maria, Iisus, ce ai tu să-mi spui mie is the most important thing right now. Este cel mai important lucru acum. Wow. How about you tonight? Cum e cu tine în seara asta? This is a time that I want you to begin to reflect on your life. Vreau să încep să reflecți în viața ta, să te uiți în viața. Have you been spending time alone with God? Ai petrecut timp doar tu cu Domnul? Just you in His presence. Doar tu în prezența Lui. The Father is waiting to meet you there. Tatăl așteaptă să te găsească, să te întâlnească acolo. Again, this isn't meant to condemn you. Nu-i intenționat să vă condamne. This is meant to entice you to pray. Este intenționat să vă ademenească, să vă Are you ready to go to the next level in your life? Dacă ești gata să mergi la nivelul următor în viața ta, begin to spend time alone. Începe să petreci timp singur cu Dumnezeu. He will reward you. El te va răsplăti. More important than that, you spend time with the Creator. Mai mult, tu petreci timp cu Creatorul Cerului. Alone with God. Tu ești singur cu Dumnezeu. Start now, young person. Începe acum. Start now doing it. Persoană tânără care ești aici. Spending time alone with Începe God. acum să faci. Won't you stand with me? Vreau să vă ridicați împreună cu mine. Father, better is one day in your secret place. Tată, e mult mai bine o zi în locul tău secret than 1,000 elsewhere. Decât 1000 în altă parte. 1,000 elsewhere. Decât 1000 în altă parte. And as you're beginning this season of prayer and fasting, și în timp ce începeți acest timp de post și rugăciune, let it be a season in which you get alone with God. Lăsați-l să fie un sezon în care veți fi singur cu Dumnezeu. That you plan to get alone with God. Când tu planifici să fii singur cu Dumnezeu. And know what it is to be refreshed in His presence. Și să vezi ce înseamnă să fii prospătat în prezența Lui. When I was pastoring a church, când păstoream o biserică, and working a secular job at the same time, și lucram și o slujbă, o altă slujbă în același timp, I was very, very busy. Eram foarte, foarte ocupat. There were times that my job required me to be there like at 4 o'clock in the morning. Au fost timpuri când slujba mea îmi cerea să fiu la ora 4 dimineața acolo. So many times most all the time I would awaken. Și de multe ori mă trezeam. An hour before I needed to. O oră înainte să trebuiască. Just to spend time with God. Doar să petrec timp cu Dumnezeu. Something that I've always just valued in my life. E un lucru care totdeauna l-am evaluat, l-am apreciat mult în viața mea. Because listen, you can learn to preach. Vreau să poți să înveți să predici. That's what I am. I'm a preacher. Asta sunt un predicator. You can learn to preach. Poți să înveți să te rogi, să predici. Those of you that play instruments and sing, cei care cântați la instrumente și cântați, you can do it by sheer talent. Poți să faci doar prin pur talent. No different than somebody that's in a rock and roll band, okay? Nu e nicio diferență între unul care e într-o trupă de rock. But you want to make a difference in what you do? Dar vrei să faci o diferență în ceea ce faci? You get alone in the presence of God.
du-te singur în prezența lui And you Dumnezeu. play that guitar after being in His presence. Și cântă acea chitară după ce ești în prezența You lui. play those drums after being in His Și presence. cântă la cele tobe după ce ești în prezența You lui. preach and teach after being in His Și presence. predică și dă învățătură după ce ești în prezența lui. What I want you to do is begin to examine your heart. Doar aș vrea să vă examinați inima voastră. Just be honest with the Lord. Fiți sincer cu Domnul. God, have I made you the priority in my life? Doamne, te-am făcut pe tine prioritatea vieții mele, As Jesus taught, la fel cum Iisus m-a învățat. have I got alone with you? Am fost eu singur cu tine. Have I shut the door behind me? Am închis ușa după mine.